Când vine vorba de natură și de peisajele fermecătoare din Japonia, eu efectiv mă topesc. Și dacă acum în Japonia este un peisaj extraordinar, ei bine, florile de cireș sunt florile naționale ale Japoniei. În cultura japoneză, sakura, adică florile de cireș, sunt un simbol al venirii primăverii. Ele reprezintă reînnoirea și speranța. Picnicul sub un cireș este o tradiție în Japonia. Acest obicei este numit și hanami, care înseamnă vizionarea florilor. Dar, după părerea mea, aceste picnicuri ar fi mult mai spectaculoase pe timpul serii. Se spune că în Japonia, acești copaci înfloresc de obicei în jurul datei de 4 aprilie. Japonezii sărbătoresc de mult timp florile de cireș sub numele de sakura, ca simbol al reînnoirii, al frumuseții și al eternității vieții. În Japonia, ruperea florilor de cireș este considerată un act de vandalism asupra proprietății și se pedepsește cu amenzi foarte mari, dar de cele mai multe ori chiar și cu închisoare. În Japonia a fost inventată chiar și o înghețată care conține flori de cireș, care sunt și comestibile. Japonezii sunt la alt nivel când vine vorba de creativitate, așa că în Nagoya a fost realizat un copac din Lego care semnifică un copac al florii de cireș.